Se întâmplă uneori să fim nevoiți să interacționa cu banca, atât din postura de client ca urmare a contractării unui împrumut sau în cazul în care avem un depozit și mai adăugăm diferite sume pe care le economisim. În ambele situații, dacă ne sunt cunoscute elementele care interacționează în aceste operațiuni și știm cum le putem calcula, s-ar putea ca decizia pe care o luăm să fie mai rațională și mai în cunoștință de cauză. Voi puncta câteva aspecte generale pe care eventual le voi relua în cele 5 exemple pe care le vom rezolva, astfel încât să fie cât mai bine și mai rapid înțelese. În primul rând, vom vorbi de plăți sau cum spune de obicei românul, rate, care chiar dacă se vor duce spre depozitul meu bancar sau mai degrabă în plata unui împrumut, în ambele situații ele reprezintă pentru mine o cheltuială, pentru că acei bani pleacă din posesia mea, nu-i mai am la îndemână. La fel putem vorbi despre valoarea prezentă atunci când contractez un împrumut. Banii la momentul prezent vin la mine, deci au o valoare pozitivă, dar pe de altă parte, dacă vorbesc de valoarea prezentă pe care eu o am la momentul actual, dar în bancă, atunci îi vom reflecta cu minus. Valoarea viitoare va fi în permanență reprezentată ca o valoare pozitivă. Mai sunt două particularități legate de cronologia modului în care se desfășoară aceste operațiuni. Astfel, rata dobânzii de cele mai multe ori se exprimă ca o rată anuală, dar de cele mai multe ori însă plățile se fac lunar, astfel încât ca să ajungem la același numitor comun ne vom raporta la modul în care facem plata, deci în funcție, în formula respectivă, vom împărți rata dobânzii la 12. Pe de cealaltă parte, de cele mai multe ori, mai ales când vorbim de contracte de împrumut cu sume mari, atunci ele vor fi plătite pe un număr de ani, însă plățile de cele mai multe ori tot lunar se fac, astfel încât pentru a ajunge iarăși la un numitor comun cronologic vom înmulți numărul de ani cu 12. Acestea fiind spuse, o să ne uităm la primul exemplu în care ne-ar interesa să vedem cât am putea capitaliza sau economisi dacă la o rată anuală a dobânzii de 6% pe o perioadă de 3 ani eu depun lunar câte 20 de lei și iau în calcul că am deja în contul meu la bancă 100 de lei. Observăm că pot plăti la începutul sau la sfârșitul lunii acest coeficient, dând de înțeles că una dintre valori va fi mai mică decât cealaltă. Logic ar fi să ne imaginăm că dacă facem plata la începutul lunii, unde vedem că avem coeficientul 1, înseamnă că și acea lună este luată în calculul respectiv, în timp ce dacă facem plata la sfârșitul lunii, vom avea o valoare evident mai mică. Funcția pe care o vom folosi prima dată se cheamă, fiind vorba de valoare capitalizată sau valoare viitoare, un acronim reprezentat de expresia future value, respectiv FV, și vom observa că ne apar argumentele pe care le-am amintit mai devreme. Rate sau rata dobânzii, în cazul de față este celula C2 și pentru că vorbim de o rată anuală, dar depunerea este lunară, vom împărți la 12. Numărul de perioade, vorbim de 3 ani, dar tot la modul lunar de plată ne raportăm și vom mulți cu 12. Depunem câte 20 de lei și, după cum spuneam, fiind vorba de o cheltuială, o vom reflecta cu minus. O mică paranteză, atât la depunerea lunară cât și la valoarea prezentă în cazul de față, am fi putut pune minusul direct în celulă. Recomandabil însă este, pe cât posibil, să evităm a folosi celulele în acest punct de vedere, mult mai avantajos fiind să punem simbolurile în funcție. E posibil ca să justific acest lucru, să dăm acest fișier cuiva care vrea să-l folosească și el și care să omită faptul că ar trebui să pună într-o celulă o valoare negativă sau nu. Atunci evităm astfel de situații. Deci prin aceleași considerente vom lua în calcul și valoarea prezentă cu minus B5.
Da, pot și scrie, știm prea bine că în Excel, în lucrul cu funcțiile, nu ne întâlnim cu situația case sensitiv, adică să fie nevoie să scriem cu litere mari sau mici. Type, pentru că vom lua în calcul prima dată valoarea capitalizată la începutul lunii, va fi B6 și iată că după cei 3 ani, depunând o sumă modestă, având deja 100 de lei, ajungem la 910 lei. În aceeași manieră se poate face calculul de mai sus. Eu, pentru a câștiga timp, voi copia funcția și o voi reda încă o dată. Singura modificare pe care o iau de data aceasta în calcul va fi să modific momentul plății, respectiv sfârșitul lunii, astfel încât să remarcăm că, într-adevăr, valoarea capitalizată la sfârșitul lunii, cu plata la sfârșitul lunii, este un picuț mai mică decât cea la începutul lunii. Trecând la următorul exemplu, de data aceasta ne-ar interesa dacă împrumutăm 1750 de lei, rata dobânzii ar fi de 8% pe an și voi plăti timp de 10 luni, cât ar fi cuantumul plății lunare. Pentru că vorbim de o plată, acronimul vine de la cuvântul englezesc payment și este PMT, unde voi remarca faptul că am aproape aceleași argumente ca și mai devreme. Evident că nu va mai apărea PMT, dar în schimb apare future value pe care l-am calculat mai devreme. Se păstrează aceleași reguli despre care v-am vorbit. Astfel încât dacă este plată lunară, rata anuală se va împărți la 12, numărul de perioade se înmulțește cu 12 dacă aici nu ar scrie că e vorba de luni, astfel încât în situația dată vom lăsa doar B12. Valoarea prezentă sau valoarea împrumutului este B13 și pentru că am menționat la începutul clipului, banii la momentul prezent vin la mine, nu voi mai pune semnul minus. Observăm că avem și aceste două argumente care în cazul de față nu sunt necesare atâta timp cât nici nu le am, opționale fiind le putem ignora și ele sunt scrise normal și nu cu caractere aldine, bold. Dăm OK și remarcăm că plata va fi de 181 de lei și jumătate, reflectată evident cu minus pentru că, după cum am spus, în permanență va fi o cheltuială. În al treilea exemplu de această dată ne-ar interesa care ar fi valoarea prezentă dacă eu aș achita lunar câte 300 de lei la o rată anuală a dobânzii de 4% pe o perioadă de 20 de ani. Altfel spus, dacă eu aș vrea să iau un împrumut, care ar fi acea sumă? Present value este prescurtarea acronimizată pentru valoarea prezentă, unde rata anuală a dobânzii, vorbim iarăși de achitare lunară, se împarte la 12, unde numărul de perioade, de data aceasta este din nou anual, vorbim de B18 ori 12, iarăși o mică paranteză, am fi putut aceste împărțiri și înmulțiri să le includem direct în celulă, dar dacă ulterior vrem să mai folosim această funcție, mult mai comod este să ne raportăm la modul în care menționăm de fiecare dată acele operațiuni, rate anuale, număr de ani și așa mai departe. Payment, adică ceea ce se achită lunar, este celula minus B16 și observăm că am putea lua un împrumut de aproape 50.000 de lei. În cazul în care vrem să calculăm rata anuală a dobânzii, pentru că am spus că așa de regulă o remarcăm, dar plățile făcându-se lunar, în prealabil ar fi de dorit să calculăm rata lunară, funcția se numește rate, deci la englez rate este rata dobânzii și nu rată, adică plata, cum spunem noi românii. Numărul de perioade pe care le luăm în calcul fiind de 4 ani, vom înmulți E2 cu 12. Ceea ce noi plătim lunar este minus 150, adică minus E3 și împrumutul este de 5.000 de lei. Valoare prezentă, dar fiind vorba de un împrumut, va fi o valoare pozitivă. Astfel încât vom obține 1,6% pe lună ca rată. Ce ne rămâne de făcut este ca, pentru a afla valoarea anuală, să mulțim conținutul de sus cu
12, astfel încât remarcăm că vorbim de o rată de 19,19%. Pe de altă parte, dacă ne dorim să aflăm în câți ani am putea ajunge la suma de 70.000 de lei, în condițiile în care am deja 10.000 în bancă și plătesc lunar câte 200 de lei, iar dobânda de la bancă este de 6%, menționând și coeficientul de plată că este la începutul lunii, adică 1, vom căuta funcția acronim al numărului de perioade NPER. Observați că deși cerința mea este număr de ani, funcția se cheamă NPER, ceea ce înseamnă că Excel-ul nu știe că noi acum vom dori să aflăm numărul de ani, ci se va raporta la tipul de plăți, care este lunar, ceea ce înseamnă că, la fel cum am făcut și la rata anuală a dobânzii, vom recurge la un mic artificiu. Rate, ca și mai devreme, va fi împărțit la 12 pentru că este rată anuală. Plata este valoarea negativă a celulei E9. Valoarea prezentă, banii mei, dar la bancă, sunt tot reprezentați negativ, respectiv E10, și valoarea viitoare la care aspir este o valoare pozitivă, adică E11, respectiv 70.000, coeficientul de plată la începutul lunii fiind 1. Nu trebuie să ne speriem că sunt necesari 158 de ani, ci e vorba de 158 de luni. Acum ne este foarte comod să ne ducem în bara de formule sau să dăm dublu click ori să apăsăm celula F2, astfel încât la finalul funcției să punem slash, simbolul împărțirii, adică 12, și vedem că vorbim de aproximativ 13 ani. Vă mulțumesc pentru atenție!